care sparge gheața în această seară este o mică gimnastă din Chișinău. A deprins acrobațiile în doar jumătate de an. Chiar dacă s-ar părea că e puțin, micuța de 6 ani ne asigură că se pricepe la contorsiuni la fel de bine ca și marii profesioniști. Алина, ты точно только 6 месяцев занималась? Да. Это талант. Молодец. Alenuța, eu în tine văd un potențial nelimitat și vreau să vă spun colegilor că ai noștri sunt foarte talentați. În 6 luni se reușește ceea ce alții nu reușesc cu o viață, eu vorbesc de mine. Alina, ești superbă, bravo. Și dacă tot veni vorba, haideți să votăm. Mihai? Большое да. Indiscutabil, da. Și din partea mea e tot un da. Să viciți, mergeți la bornă.